Bine v-am găsit, dragii mei! Cristina Stamate, o stea a teatrului de revistă, actriță excepțională de film, radio, televiziune, ne-a părăsit în data de 27 noiembrie în anul 2017, la vârsta de 71 de ani. A lăsat în urmă pelicule și proiecte fabuloase, dar și multe amintiri plăcute pentru cei care au cunoscut-o îndeaproape. Însă viața sa nu a fost doar un zâmbet, cel pe care îl afișa cu fiecare ocazie în fața publicului. A trecut de la agonie la extaz, a fost trădată în căsnicie, a suferit pentru o iubire neîmpărtășită și a ratat șansa de a avea un copil, dar și-a continuat drumul printre suspine, făcând haz de necaz. Cristina Stamate deborda de energie atunci când apărea pe scenă sau pe ecran. În viața ei a cunoscut multe drame, iar viața sentimentală a fost una plină de dezamăgiri. Zâmbetul ei larg ne va rămâne în amintire mult timp, fiindcă a fost o prezență care încălzea inimile celor din jur cu energia sa molipsitoare. Deși era mai mereu veselă și expansivă, sufletul ei ascundea drame pe care mulți nici măcar nu și le pot imagina. Cristina Stamate a fost dovada vie că aparențele pot fi înșelătoare, pentru că fanii ei nu au bănuit nicio secundă ce viață grea a avut, ci au perceput-o întotdeauna ca pe o femeie care s-a bucurat din plin de succes. Și-a păstrat optimismul și nu a vrut să îi încarce pe ceilalți cu problemele ei, chiar dacă din când în când a acceptat să își deschidă sufletul și să vorbească deschis despre greutățile prin care a trecut. Reușitele profesionale nu au putut compensa durerea pe care a simțit-o în ultima parte a vieții, când a conștientizat că putea face lucrurile diferit. Ca multe alte celebrități, Cristina Stamate a ales să pună cariera pe primul loc. Și-a sacrificat viața de familie și nu s-a gândit că într-o zi va simți nevoia să audă pe cineva care o strigă mamă. Abia târziu și-a dat seama de greșeala făcută și a înțeles că succesul nu este mai important decât iubirea. Meseria te trădează în egală măsură cu o iubire, te poate trăda și sigur că iubirea publicului este extraordinară, e importantă, caldă, te poleiește, dar nu se compară cu ceea ce înseamnă o făptură căreia tu i-ai dat viață, pe care tu o ajuți să crească și să strălucească. Regret pentru că am avut stupiditatea, deci prostia, mi-o taxez grav, că nu am făcut copil, dorindu-mi foarte tare această meserie, să exist în această meserie, și am amânat tot timpul bucuria unui copil pentru un turneu în străinătate, pentru o nouă premieră, pentru un nou proiect. A mărturisit actrița într-un interviu din trecut. Inițial, Cristina Stamate visa să devină avocat, dar în cele din urmă a ales calea actoriei. A ajutat-o mult și firea ei jovială, iar comediile în care a jucat au fost de fiecare dată savuroase. Cea mai mare parte din viață și-a petrecut-o pe scena teatrului de revistă Constantin Tănase din București, după ce a studiat temeinic acest domeniu la Institutul de Artă Teatrală și din București, la clasa regizorului Alexandru Finții și mai apoi a Sandei Manu.
A cunoscut succesul încă de la debut, iar celebritatea pare că i-a luat mințile pe atunci. Voia să se dedice trup și suflet carierei, iar un copil ar fi împiedicat-o să-și urmeze visul. La 19 ani s-a căsătorit cu primul bărbat din viața ei, la sugestia mamei și a soacrei. Bărbatul alături de care a petrecut 11 ani a fost actorul Dan Ivănescu, iar căsnicia lor s-a destrămat din cauza infidelității acestuia. Iată ce a dezvăluit actrița despre debutul acestui mariaj. M-am măritat din amabilitate. Sună bine, nu? Mama zicea că de ce nu mă mărit, că era frică să nu mă batjocorească vreunul. În schimb, soacra mea și-a dat seama că aș fi tare potrivită pentru băiatul ei și îmi tot zicea: "Dar voi nu vă luați?" Și până la urmă s-a trezit și el să-mi spună să ne luăm. Deși nu eram prea hotărâtă, m-am gândit că dacă pot să fac bucurie la atâta lume, am zis da și i-am bucurat pe toți timp de vreo 11 ani. Am avut o căsnicie bună. Ne-am împăcat foarte bine. E și ăsta un joc de doi, ale cărui reguli ar trebui să le știe cuplurile de azi și n-ar mai fi atâtea divorțuri. Până la urmă, divorțul a fost iminent și în cazul lor, după o lungă perioadă în care Cristina Stamate s-a săturat să fie înșelată de soț. Picătura care a umplut paharul a fost chiar momentul în care l-a prins în patul lor cu amanta. Am plecat de la teatru, eram îmbrăcată într-un costum de clown foarte discret, de altfel în toate culorile. Mi-am pus pardesiul pe deasupra pentru că așa cerea anotimpul și m-am dus acasă. Nu pusese lanțul la ușă, așa că am deschis foarte simplu cu cheile mele. I-am văzut în aceeași încăpere și am spus bună seara. Pe atunci fumam, am deschis șifonierul și mi-am luat un pachet de țigări, de parcă de asta venisem eu acasă, nu că mă stârnise femeia aia, și am plecat înapoi la teatru să joc. Numai eu știu cum am jucat actul 2. O vreme am trecut peste infidelitate pentru că am zis că după 11 ani te mai saturi de persoana de lângă tine, dar apoi am pus punct. Scuzele nu ar mai fi mers la mine. A povestit Cristina Stamate în urmă cu mai mult timp. După ce a încheiat acest episod nu prea fericit al vieții sale, actrița a decis să nu se mai căsătorească. Asta nu înseamnă că nu a mai crezut în iubire, având în vedere că ulterior a avut o relație de 20 de ani cu Zamfir Pop. Au început să formeze un cuplu în anul 1979 și povestea lor s-a terminat în anul 1999, când el a trecut în neființă. Nu din dezamăgire nu m-am mai căsătorit, ci fiindcă m-am obișnuit cu binele. Când ești așa independent și activ ca mine, nu simți singurătatea, că îți mobilizezi viața cu lucruri frumoase, lucruri pentru care arzi, care te pasionează. Singurătatea devine ca un drog, e o formă de bucurie. Când ai independență financiară, când ai o meserie care îți place, care te preocupă, în care ai succes, când ai prieteni, te obișnuiești așa. În timpul căsătoriei cu actorul Dan Ivănescu, artista a rămas însărcinată. Vestea că va deveni mamă a îngrozit-o teribil la acea vreme și a făcut tot ce a putut pentru a scăpa de copil. Avorturile nu erau permise în perioada comunistă, dar a urmat procedura pe ascuns acasă. Acela a fost unul dintre numeroasele momente în care a pus cariera pe primul loc. Am realizat că sunt însărcinată foarte târziu pentru că nu știam nici măcar care este data de la care trebuie să socotești. Aveam examenul de diplomă, aveam planuri de viitor, nu aveam niciun sentiment că acolo e cineva, nici nu mă întrebam nimic, pentru că era ceva care mă încurca foarte tare. Am început să caut cu disperare un medic. Asta era o incursiune aproape demnă de James Bond, pentru că rezultatul putea fi pedepsirea amândurora. Am găsit un medic a cărui specializare erau operațiile pe creier.
și operația, ca să zic așa, s-a întâmplat pe masa din sufragerie, acasă la mama mea. Când s-a sfârșit intervenția, după ce am fost ușor amețită de o injecție, i-am spus mamei mele: "Coană mare, vino încoace să-ți iei nepotul." Atunci nu am luat în seamă foarte tare. Scăpasem de ceea ce mă încurca, dar mi-au rămas în minte cuvintele că primul meu copil era băiat. Este confesiunea Cristinei Stamate despre această întâmplare. O persoană din anturajul ei a povestit ulterior că vedeta a avut toată viața mustrări de conștiință după ce a recurs la un asemenea gest extrem. Cristina este una dintre puținele persoane publice care au recunoscut că au făcut o întrerupere de sarcină pe vremea lui Ceaușescu. Era tânără, la început de carieră și nu se considera suficient de matură să aibă grijă de o altă ființă. Regretele au început însă să apară la scurt timp după avort, iar dacă o întreb pe Cristina, zice că e sigură că ar fi avut un băiat, visează un bărbat la 45-50 de ani și crede că așa ar fi arătat fiul ei. Cristina Stamate evita să vorbească despre durerile pe care le-a strâns în suflet, dar nu înseamnă că ele nu au măcinat-o până în ultima clipă a vieții sale. La un moment dat a făcut o mărturisire tulburătoare despre ce simțea cu adevărat. Din spusele ei reiese faptul că multă vreme și-a ascuns suferința. Sunt conștientă că există o plată pentru toate lucrurile ăstea. Am trecut peste foarte multe alte lucruri, pierderea părinților mei, pierderea fratelui meu și am jucat teatru. Am jucat teatru nu în sensul că m-am prefăcut, ci că mi-am lăsat hainele de doliu acasă și m-am dus și am pus paietele și penele în cap la teatru, a declarat ea într-un alt interviu. Până la urmă, actrița teatrului de revistă Constantin Tănase s-a obișnuit cu durerea și cu singurătatea. Deși era conștientă că ar fi putut face diferit anumite lucruri, și-a asumat fiecare greșeală, astfel că a murit împăcată și cu demnitate. Am învățat că ne naștem, trăim și murim singuri. Pentru asta m-am educat să nu jelesc niciodată dacă sunt singură, să nu mă apese singurătatea. Am învățat că nu trebuie să disper în nicio secundă a vieții mele, să nu cred că drumurile se închid pentru totdeauna, spunea actrița într-un interviu. Cristina Stamate s-a născut pe 8 februarie în anul 1946 la București și a murit pe un pat de spital tot în orașul natal pe 27 noiembrie în anul 2017 la vârsta de 71 de ani. Cristina Stamate era singură pe lume, iar în ultimul an a refuzat să se mai alimenteze corect. Actrița locuia cu o cunoștință, iar cu o săptămână înainte să-i se facă rău și să ajungă la spital, i-a cerut acesteia să facă o cerere la administrația blocului pentru a fi scoasă de la întreținere. În ultima parte a vieții s-a luptat cu numeroase probleme cardiace, iar într-un final inima ei a cedat. Impresionant este că s-a stins la numai o zi de la înmormântarea colegei și bunei sale prietene Stella Popescu. Alături de Stella Popescu și Paula Rădulescu, Cristina Stamate a făcut istorie în România. De altfel, actrița s-a remarcat mereu prin dezvoltura și verva sa. Oriunde se afla aceasta, încăperea se umplea de bună dispoziție.